Sunt în Franța, în Turcoa. Aici merg la Lidl. Merg la Lidl. Astăzi este o zi mai importantă aici în Franța și merg să fac niște cumpărături. Da, e destul de frumos și aici. Ha, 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 ha. E soare, e soare, puțin. După aia vine ploaia, iar soare și tot așa, se învârte. Mă simt foarte bine aici în Franța, sunt în Turcoa deocamdată. Voi vedea unde voi mai pleca. Ciao, ciao, ciao!